colonial, maximum, plafonul. Ce face Parlamentul? Parlamentul, în funcție simultan, deci era Mihai Ghimpu, care era și președinte interimar, ce spune? Că e destul de ajuns directorul conferirea gradului de general major. Și printr-o hotărâre a Parlamentului instituie aceasta. Eu zic, în aspect juridic și logic este o negăbie, o prostie mai mare nu se poate. Nu poți prin lege să spui că deci are dreptul să-i confere gradul special directorul, șeful care conduce de general colonel, iar prin hotărâri de Parlament să stabilești că e de ajuns lui și general major, cu două trepte mai puțin, interioare. Dacă îi se va conferi, asta e altă mâncare de pește, altă discuție, în dependență de meritele respective, dacă este. Dar posibilitatea, odată prin lege, există ierarhia actelor legislative. Adică legea e superioară în raport cu o hotărâre a Parlamentului. Și atunci trebuie respectate prevederile respective a legii, în primul rând. Această neînțelegere a fost totuși soluționată. Inițial au trecut centrul respectiv cu denumirea de botez dintr-o parte în alta, de la guvern către Parlament, iar viceversa. Știți că s-au jucat de vreo 2 ori. Nu știau cui să tragă sforile. Primul păpușar și păpușarul secund, adică Vladimir, doi cei Vlad, Vladimir Plocatniuc și Vladimir Filat. Adică nu știau care să știa să aibă tutela lor. În cele de urmă au venit acum, au rectificat, au corectat și au stabilit, într-adevăr, că au anulat prevederile, le-am solicitat, anulați hotărârea de Parlament, e de râsul găinilor. Se uită, deci un student de la anul întâi de la drept și orice simplu cetățean care cunoaște în grade militare și special și o să zică, păi, dar n-am înțeles, scriți prin lege una și prin hotărâre puneți că se poate numai atâta. Nu, e lucru alogic, lipsit de logică. Au recunoscut negăbia tacit, greșeala, și au abrogat hotărârea în cauză a Parlamentului. Și a rămas prevedere legală. Ce le-am spus de la început? Nu cunoașteți, întrebați și ascultați. Pentru aceea avem 2 urechi, că mai mult să auzi și o guriță. Da? Sunt sigur. Da? Asta ar fi fost. Și la nivel de președinți. Deci, că ăsta. Ajungem și întronăm și încoronăm persoane care mai puțin versate pe domeniile respective și nu-și dau cosârdea ca să facă lucrurile cum ar trebui să fie. O altă propunere de lege ferenda am venit cu privire de ce vorbeam, finanțarea partidului politic din bugetul de stat. Jăcmâneala poporului sau fericirea acestuia. Cu ghilimele de rigoare. Iată un capitol. La cine refeream? Am venit cum a apărut în amendamentele la legea privind partidele politice, am venit în cadrul unei conferințe de presă și adresări directe către autorități centrale, adică către Parlament, către președintele Republicii, către guvern. Deci să vină cu inițiativă de a amenda prevederile legale, să declare un moratoriu la finanțarea partidelor politice de la bugetul de stat. Până atunci când, deci, Republica Moldova, oamenii din Republica Moldova vor avea într-adevăr un trai decent sau vor duce-o mai bine. Sau am pus o sintagmă, am statuat încă 2008 și presa a preluat, deci până la aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Zic, în mare parte atunci se vorbea, toți aveau aspirații de aderare la Uniunea Europeană. Avem, deci, un dezirat, un reper. Atunci să mergem spre acesta împreună și să stabilim că din momentul respectiv se va scurge multă apă, deci va trece mult timp și în această situație sperăm, cu speranța, că se va îmbunătăți în felul respectiv și atunci deja vom putea să admitem că situația nu va fi deplorabil, dezastruoasă în satele noastre, în primul rând. Deci, ca ne uităm, este o catastrofă în aspect de infrastructură, de celelalte elemente care este. Și atunci am spus să găsim o utilizare mai eficientă a resurselor financiare. Inclusiv am vorbit acum deci într-o conferință reactualizată când am inclus în buget. Și am spus 39.850. Eu am calculat respectivele sume cum se vor majora anual. De la câteva zeci de mii și vor ajunge și peste ani la sute de mii. Deci este zic, păi banii ăștia nu găsim o altă utilitate, o altă aplicare, de ce să nu finanțăm
deci școlile primare din sate, grădinițele de copii, să începem cu începutul. Da? De elemente de infrastructură, să ne gândim. Deci, noi utilizăm banii, resursele respective. Democrația, cineva spune, da, democrația costă, ăsta este rezoluția Consiliului Europei. Să nu spunem că așa, etc. Din 98, eu nu sunt împotrivă, eu sunt cu ambele mâini pentru finanțarea partidelor de la bugetul de stat, numai în cazul când, cum spuneam inițial, deci oamenii ori duce mai bine, nu am avea o sărăcie totală. Să nu spunem că Moldova e cea mai săracă țară din Europa, nu știu, din lume, să fim blamați pe la tot și noi începem de asta cu democrația în felul ăsta. Paradoxul, noi cum alocăm resurse financiare când spunem în sondaje că partidele politice sunt cele mai corupte instituții din societate. Așa dumneavoastră spuneți, că răspundeți la întrebare, în mare parte. Păi atunci cum îi dai? Coruptului mai dai bani de buzunar. Ce înseamnă 40 de milioane pentru partidele respective care au împărțit felia din tortică? Dar pentru un stat, o comună, foarte mult înseamnă din bucățica aceasta anual să o primească. Deci asta înseamnă ca să facem lucrurile deci cu multă înțelepciune. Există mai multe propuneri, dar ca să nu vă obosim, sumar, cum vă spuneam, o să trecem pe parcurs de lege ferenda, dar există și propuneri către amendarea actelor președintelui Republicii Moldova. Iată, la două din acestea ne vom referi. Și dumneavoastră, deci este vorba, ne-am adresat excelenței sale președintelui Republicii Moldova și excelenței sale prim-ministrului și le-am vorbit la momentele respective că actul 1 din actele care îl contrasemnează împreună, deci în aspect juridic, logic și gramatical, cred că nu se încadrează în spiritul înțelegerii lucrurilor deci, de bună credință. E vorba de unele decrete de către președinte sunt contrasemnate de către prim-ministru. Aceasta ce ar însemna? Că prim-ministru își asumă obligația să îndeplinească prevederile acestui decret. Și ce e paradoxal? Dacă deschidem monitorul oficial sau site-ul respectiv unde se publică registrul actului oficial, observăm că decretul în cauză este deci, contrasemnat de către președinte și de către prim-ministru. Adică o sintagmă este stipulată în decretul respectiv. În temeiul la articolul 94 alineatul 2, contrasemnăm prezentul sau acest decret. Cum pot să contrasemnez două persoane, unul și același act? Inițial, decretul președintelui sau orice act oficial se semnează de prima persoană, persoana responsabilă, care emite, aprobă, adoptă actul. Decretele sunt actele președintelui. Deci, decretele sunt emise de către președinte. Dumnealui le semnează. Așa este. Contrasemnează, în unele cazuri, prim-ministru. Ce am spus? Nici logic, nici gramatical nu e corect. Până când urechile n-au fost de auzit, se vede. Sau orgoliul cuiva a fost prea mare, a prim-ministrului. Și am spus, ia uitați-vă hotărârile, e vorba de președintele Timofti și premierul Filat, când ne-am adresat. Ia uitați-vă când premierul respectiv, orice premier, când semnează hotărârile, analogie facem de Parlament și contrasemnează ministrii. Ia observați în monitor cum se publică numele și funcțiile ministrilor cu aproape minuscule, așa cu... Deci asta în raport. Aici și este o claritate că contrasemnează hotărârea de guvern ministrii care sunt responsabili pentru punerea în executarea hotărârii guvernului. Tot așa trebuia să fie și cu decretul. Decretul se semnează corect de către președinte și se contrasemnează de către prim-ministru care are obligația să execute. Trebuie să mai treacă multă apă pe râu să se curgă ca să înțeleagă așa acest lucru de aspect filologic. Apropo, aici fiind vorba, n-am făcut trimitere că am auzit și unul din renutabile cărturari, Vlad Pohilă, dacă am auzit, care, într-adevăr, și alți lingviști, care, într-adevăr, i-am consultat, că aici e vorba de filologie, și până am fost convins că în aspect juridic și logic eram, deci, că
convins că am dreptate, dar am vrut o susținere ca să fie o interpretare gramaticală corectă. Și a spus, ăsta-i, ce se face? Decidentul nu are urechi de auzit. Ăștia i-am întronat, i-am scăunat, cu regret. Asta e situația. Tot cu actele, referitor la actele președintelui. Ne-am adresat dilema unui judecător sau deputat. Ne adresăm către președintele din noapte și îi spunem și către Consiliul Superior al Magistratură. Stimați domni, deci un deputat nu poate simultan să stea pe două fotolii. Deci, el este reprezentantul puterii legislative. Adică un deputat nu poate simultan să fie și judecător. Este vorba despre o judecătoare de care și deputat simultan, Maria Postoică, era președintele Comisiei Juridice, pe atunci și cu tot respectul m-am adresat și am spus: este inadmisibil ca dumneavoastră să vă rezervați funcția, deci respectiv de judecător, la Curtea de Apel Bălți. Mica istorioară, cum se întâmpla? Se întâmpla că dumneavoastră a fost inițial activată în Curtea de Apel Economică, care în 2012 a fost o mică reorganizare, așa numită reformă, deci începutul reformei, și a fost lichidată. Și dumneavoastră cu toții cunoașteți, dacă se lichidează o instituție, atunci, deci, care posibilitățile? Posibilitățile sunt, pentru instanțele judecătorești este alta. Vine la finele mandatului de deputat, de exemplu, îi se garantează, adică locul care l-a avut. La finele mandatului, numai atunci vii și te adresezi la Consiliul Superior al Magistraturii și dacă existau 5 curți de apel, acum există 4, se propune să la alegere un loc de judecător într-o curte de apel. Și la alegerea dumneavoastră. Și dumneavoastră vă faceți alegerea în ce deci curte de apel doriți să activați. Lucrul acesta așa trebuie să fie și este logic și este juridic corect. Domnul președinte, sub influență, mă rog, a emis decretul, care este unul ilegal și neconstituțional. Ne-am adresat către excelența sa. După jumătate de an le-a trebuit și să conștientizeze presa, a reacționat, care mai prompt, și atunci, după o perioadă de o jumătate de an, deci a recunoscut GAFA că nu poți, deci este vorba de principiul separației puterilor. Nu poți simultan să fii reprezentanța a puterii judecătorești și legislative. Adică, ce spuneam inițial, pe două fotolii. Tu dai legi și tu judeci după legea care ai dat-o. În același timp, în aceeași perioadă. Deci ăsta, îți rezervi pe ăsta. Nu trebuie. Ăsta e un exemplu foarte urât. Și am spus, să lăsați lucruri și faceți claritate odată în gospodăria, în curtea dumneavoastră. Vedeți că e un haos, e o dezordine. Doamna Postoică a conștientizat în jurist, a conștientizat că și domnul președinte de asemenea, că au gafat ambii și tacit au abrogat decretul. Dar le-a trebuit mai bine, le-a luat mai bine ca să înțeleagă lucrurile acestea o jumătate de an. Și eu avertizam la început, nu emiteți, vorbeam cu colegii profesori din Consiliul Superior al Magistraturii. Nu dați acceptul la asemenea decret, că este lipsit de logică formală, deci juridică, orice. Deci, nu s-a dat ascultare și eu a trebuit să îndreptăm și această greșeală. Nu fără aportul nostru, în sfârșit, doamna respectivă a recunoscut. Domnul Mihai, poate era și abuz acolo. Abuz în cazul respectiv era, spun cu tot respect față de domnul președinte. Domnul președinte a țării nu trebuia să emită decretul în cauză. Fiind jurist, un jurist foarte recunoscut, și nu trebuia să meargă aici. Și le-am vorbit cu cei de la Consiliul Superior al Magistraturii. Și am spus, cum puteți asta? Păi legea. Dar prevederile cum trebuie interpretată legea? Cu bună știință, cu credință. Adică spiritul legii, dacă litera că nu exista, că întotdeauna nu poți să prevezi tot, să reglementezi tot și nu e necesar, atunci cu bună știință și conduci de spiritul legii. Și cum spuneam anterior, este vorba despre faptul că se poate, deci este cu claritate, pentru doamnă nu era niciun obstacol, nici nu trebuia să ridică nici în discuție subiectul respectiv. Dumneavoastră trebuia să rămâie în banca dumneavoastră de deputat și dacă nu mai era realeasă deputat, vinea, cum vă spuneam, la Consiliul Superior al Magistraturii și soluționa întrebarea. În orice se ducea la Bălți sau
la Cahul, la Comrat, la Chișinău, în orice curte de apel unde erau locurile respective. Asta trebuia să se facă. A trebuit ceva timp ca să înțeleagă. Mă bucur că în cele de urmă au înțeles. Un alt subiect la care aș dori să ne referim sunt unele propuneri de amendare a mai multor hotărâri a Guvernului. E vorba despre hotărârea Guvernului aici, dacă ar fi una din hotărârile, e vorba de încălzirea, aici încălzirea, ca să mă fac cunoscut, să intră în situație dacă subiectul va fi unul relevant pentru orașul Florești. Încălzirea termică la dumneavoastră centralizată? Nu aveți, da? Nu aveți, adică subiectul respectiv. Mai mult se referă la municipiul Chișinău și municipiul Bălți. Deci a fost o mică numai sumar, dacă am început discuția, să vă spun. În 2011, Guvernul vine și aprobă o hotărâre în care am spus că este una ilegală, în fond, în lipsa unui temei, adică în lipsa prevederilor legii, și au făcut-o așa, și cu toate încălcările vicii de aprobare unui act normativ. Și majorează tarifele pentru cei care au încălzire autonomă de la 5% la 20%. Una că e lipsită de logică, deci în aspect economic nu rezistă niciunui critici. Vorbeam în corespondența noastră cu domnul ministrul economiei Lazar și cu viceministrul Calmâc de atunci în funcția respectivă. Și le-a luat domnilor să recunoască aspectul respectiv în 2016. Ei vin deja și conștientizează că au dat-o în bară. Le-au trebuit și eu zic, mă bucur că ați lecturat prevederile din cartea mea. Și v-am spus, v-am trimis doar, v-am trimis dumneavoastră scrițări oficiale. Ce ați dat? Ați neglijat. Da? Ați desconsiderat. În cele din urmă, acum vin și amendează hotărârea de guvern în cauză, deci și stabilesc de la 1 iunie 2000 anul curent, deci tarife pentru cei care au încălzire autonomă, deci până să achite suplimentar 10%, adică nu 20%, dar 10%. Diminuează, adică plafonul de la 20 la 10. Și mai mult, în aspect juridic, mai comit o gafă impardonabilă. Însă am spus că nu vă atac în instanță, deoarece e în favoarea simplului cetățean. Pe sub masă, când apare în monitor, apare încă o nouă completare. Hotărârea, a Guvernului în cauză, prin care stabilesc pentru unele categorii că vor achita numai 5%, totuși. În general 10, se diminuează de la 20% la 10 pentru toți, dar pentru unele categorii, adică unele casele multietajate, deci nu trec coloanele respectiv sau prin apartamente, rețele, n-au etajul tehnic, legături, deci în scara blocului nu există rețele respective termice, la 5%. Această prevedere nu era pusă în discuție în proiectul de hotărâre. N-a fost introdus amendamente nici în ședința Guvernului. Și de ce vă spuneam, pe sub masă, ulterior apare, numai că le-am scris. Eu vă mulțumesc, stimați guvernanți, că ați lecturat prevederile și ați luat din cartea lui Mihai Corș, sunt un simplu cetățean, că m-am scris la compartimentul respectiv, că dacă lăsați ăsta, chiar ilegalitatea asta, vă iertau, că sunt blajini poporul ăsta, vă iertau 5% și pentru ăștia care n-au nimic tangență cu încălzirea centralizată și vă subvenționau și 10% pentru cei care au numai coloanele respective care trec prin apartamentele lor. Atunci era lucrul ăsta și agreat. N-a fost să fie, a trebuit să treacă vreo 5 ani de zile ca să recunoască, când ne uităm, citim. 5 ani s-au petrecut, a fost o hotărâre de guvern într-o redacție, acum sunt mai buni, mai blajini. Oare de ce? Înainte de alegeri sau ce? Mă rog, că nu se știa, dar dacă recunoști, deci un șef, un demnitar, deci fericit de cel care poate să recunoască greșeala, el crește în ochii subalternului și a poporului, dacă își recunoaște și greșeala, că fiecare greșim, de aceea trebuie să putem să recunoaștem. Au fost amendamentele respective, nu au fost în zadar, deci au electorat, nu fără suportul nostru. Cât vorbim despre sistemul educațional, n-am vorbit la proiectul de lege Ferenda, de compartimentul
codul educației în 3 variante în care a existat, întotdeauna mi-am adus aportul. Chiar și am mai deci intervenit și am avut discuții contradictoriale cu doamna ministră Maia Sandu pe unele compartimente, de exemplu, censul de vârstă a copiilor. Până la ce vârstă trebuie să existe obligativitatea de instruire a copiilor. Astăzi este vorba de vârsta până la 16 ani. În dispoziții finale și tranzitorii a codului educației din 18, deci va intra în vigoare nouă prevedere până la 18 ani. Eu am venit cu argumentele respectiv din legislație și din practică. Și am spus, un copil, deci statul trebuie să asume obligații pentru a instrui copiii la etapa primară, gimnazială, după aceea, obligatoriu, după aceea statul trebuie să asume altă obligație, ca orice absolvent, după 16 ani, să-i se dea, deci creeze oportunitatea, posibilitatea la liberă alegere să meargă într-o școală profesională de meserii, să îmbrățișeze, să învețe o meserie, o profesie, deci la liberă alegere și să fie aceasta, deci instruire trebuie să fie subvenționată și nu numai din partea statului. Integral. Și nu, deci copilul respectiv nu trebuie să fie testat, nu știu ce, de examinat, are dorință și are vocație. El neapărat trebuie să meargă în domeniul în care dorește, de care a fost îndrumat, de părinți, de pedagogi, în care el își găsește realizarea. Trebuie să recunoaștem că meseria e brățară de aur. Noi am desconsiderat-o și asta este lacuna noastră în educație, una din lacunile mari în educație. Deci este așa, am pus accentul numai pe studii superioare. Ce se întâmplă? La 16 ani, el a absolvit elevul treapta gimnazială, vine treapta liceală, adică el este obligat să fie încă 2 ani de zile, obligatoriu să se afle ce? Într-o instituție, la liceu, așa, la treapta asta. Păi dacă nu scriem că studiile liceale sunt după merit, așa trebuie vederea constituțională, meritocrație trebuie să fie, că pe urmă este o treaptă pentru a merge mai departe, păi spunem noi ce facem? Egalitarism? Hai să facem un filtru, o sită de selecție și trebuie să fie clar. Oamenii trebuie să fie părintele de la bun început. Codrasa sa merge în clasa 1 și îi spune, pune temelia școala în clasele primare, în cele gimnaziale și dacă, deci, nu ai dorința și nu-ți gândezi rostul să mai rozi pantalonașe și pustița în băncile și scaunele din clasă, atunci, deci tu nu trebuie să te oblige statul să mergi în liceu. 2 ani de zile să-i pierzi. 3. După 9. 2 ani obligatorie. Și al 3-lea te lasă că ciclul liceal, deci e de 3 ani. Da? În Moldova. În Germania, de exemplu, 4 ani sau în asta. Dar vorbim la noi. Adică 16 plus 2, de ce vorbeam eu? Aici e 18, tu ajungi la 19 ani, ajungi fără profesie, fără meserie, fără nimic. Și bacul, ești retezat la bac. Noi nesusținut. Da? Cu speranța. Da? E în ultima, dar aici cam din start ea moare. Deci i-am spus, trebuie lucrurile făcute chipzuit, bine gândit.